Dă-le-mă un foc. Stai mă că mai am și... Nu e bine? Am telefonul. Bă, vezi că ți-a scăpat banii în buzunar. Nu mi-a scăpat niciun. Hai, mă. Era ta mie? Da. Mie? Da. Ți-a dat al drept. Uite, omul, eu știu ce mai bea, tâmpla. Uite, eu sunt dat. Bine, acum e, dar mai înainte nu era. Tu erai eu. Da, bă, da. Bă, mi-au ce aminte, ce Bere. Ha? Alba aia. Aline, te văd în oglindă, bă! Aline! Hai, mă. Te răspunde mult de asta. Uite la mine! Băi, Dragoșe, nu te joc. Mai vezi? Băi, Dragoșe, stai-ți bagajul, nu te joc. Mai vezi că eu nu. Cred că îi dau asta și 200 de dar eu să trebuie. Mama, bă, stai, ghiți ce faci. Dă-mi o bere. Dă-mi o bere. Da, mă, nu mai ia. Bă, când vine aia, o să te zic rău, că grațele. Grațele, vezi că de asta să rezistele cu noi. Băi, grațele, vorbești cu mai bune cu colegii pe alea seara aia. Ce să-i să mă rămân? E clar, ne dă jos cu câmpul. Filmul tău, filmul tău! Hai și mă! Uite cineva e de acolo, pe de acolo nu. Ce pare de bine, îți place să dăm 50 de fiecare tot. Tot mi dai șoară. Uite-mă. Văd cum mă doare capul și mă dat, alegi tu parasul. Te-a rămas filmă. Mai am și pe chestii, așa. Ca să vezi că mai am. Nu mai. Ca să vezi că nu, hai sigur mai am telefonul. Hai, stai nu mai este. Bă, nu mai filmăm, mă, prost. Bă, nu mă ține cum prost, ne. Păi nu, cum îți pare tare bună la mine? Dacă mă fac eu. Dar rămâne să ce până la mine.